Salutare! Astăzi am să vă arăt cum se face o supă ușoară, atât pentru stomac cât și de gătit. Este vorba despre supa de chimen. E perfectă după câteva zile de mâncăruri grele, deoarece chimenul susține sănătatea stomacului. Haideți să trecem la treabă. Bun, într-o oală am să pun 2 litri jumate de apă, după care am să adaug aproximativ 100 de grame de chimen, pe care am să îl dau în fiert 2-3 minute. Am să pun și capacul. După ce a fiert 3 minute, opresc focul și voi mai lăsa supa 15 minute ca să se infuzeze chimenul. După ce a stat la infuzat 15 minute, am să strecor bine, folosind o strecurătoare, și voi trece la următorul pas, acela de a tăia o ceapă mică în două, după care am să mărunțesc o jumătate foarte bine. Dau din nou în fiert supa și adaug ceapa și un pic de ulei. Dacă doriți să fie și mai ușoară supa, nu adăugați ulei. Apoi, într-un bol mic, am să pun 4 lingurițe de făină, o linguriță de boia și am să amestec foarte bine compoziția până se omogenizează. Apoi voi turna 150 de ml de lapte treptat. Prima dată adaug jumătate, amestec foarte bine ca să nu se formeze cocoloașe. Iar mai apoi adaug și cealaltă jumătate de lapte și amestec din nou. După ce am amestecat foarte bine, torn compoziția în supă și mai las supa la fiert aproximativ 5 minute. Între timp mai adaug niște leuștean pentru gust, piper și de asemenea să mai adaug și o linguriță de sare sau o linguriță jumate, depinde cât de sărat vă place. Supa de chimen este foarte bună cu pâine prăjită, așa că am să tai cu bulețe câteva felii de pâine prăjită, pentru că este mult mai bună cu acestea. Supa este gata. După cum v-am zis, este o rețetă ușoară, sănătoasă pentru stomac, dar și delicioasă. Acum depinde, evident, de gusturile fiecăruia. Eu vă las și ne vedem la următorul videoclip.